Salutare, numele meu este Gabi și astăzi aici alături de Alex. Mă rog, care nu vorbește. Gabi? Ne-am apucat. Gabi? Da, E o problemă cu lumea asta, nu mai pot să-mi dau respawn. asta e. Ne-am apucat de al treilea episod, nu, al treilea, doamne, al șaselea sau al șaptelea. Am rămas cu cel de la Metin. Al șaselea sau al șaptelea, nu știu sigur, episod de Minecraft Vanilla. Și acum, Alex, ce ne mai zice, habar n-am. Deci, Mai am de făcut puțin, că l-a căzut aici. nu, nu pot să-mi dau respawn, mă, nu pot. E, nu pot. Nu pot, uite. E asta. Ai murit sau ce? M-am trezit mort. Am ieșit, mai într-o dată. Trebuie Da, să nu faci. știu ce are. Mă scuzați. Aolea, mamă, ce era, n-aș pai să strănuți. Alex, de ce ne lipsesc două bărci? Nu știu. Am plecat noi cu două. Da. Bine, dacă tot... Gabi, spunem că tot ironul e în chest. Nu în chest, în Nu e furnace. nicio bucată de iron. În furnace? Niciuna nu e. Da. Da, nu știm ce s-a întâmplat. Cred că și-a dat restart Minecraft-ul, că văd că aveam opțiunea de a bloca un anumit mod de joc. De exemplu, aveam opțiunea aici în că e on. Aveam aici, deci apăsam pe S. Nu, nici nu știu ce am făcut, de mi-am dat respawn. La ușor aici aveam un lacăt și puteam închide. Văd că și-au dat nu știu ce update-uri și văd că mai bine lăsau fără update. Da. Trestea de zahăr o vom transforma. Uitați cât avem. O vom transforma acum în hârtie. Pentru că ne trebuie hârtie. O vom pune acolo. Bestele le vom lua. Alex, dacă tot stai degeaba, du-te și tu. Au. N-am vrut, scuze. Dar, deci, crede-mă că e lac sau ceva, nu știu. Da, nu știu, că văd că nici itemele nu le mai văd. Nu mai am nimic la mine. Nu au dispărut iteme. Uite, mai vezi tu să Stai tu acolo și mă duc eu să minez. Bine, dar hai că merg să strâng lemne, dau cu pumnul. Da, du-te tu și strâng. Stai, nu, copacul, deci fii atent, e un copac foarte mare, ăsta nu-l sparge, te rog eu, uite, copacul ăla de acolo. Nu sparge. Mamă, ce tare arată că te cer pe ăsta. Ex. Vezi că ți-am dat eu. Da, am văzut. Ce este aici? Un... Da, deci n-am găsit nimic. Trebuia să plec și eu cu un crafting table de acasă, dar nu este problemă. Bun. Alex va sta puțin acasă. Și noi acum, în acest episod, minăm. Iar în episodul următor, tot în minuni să ne găsiți. Știm că sunt cam plictisitoare aceste moduri și... Dar să nu uitați că o să înceapă o serie nouă, pe care astăzi o să o începem chiar, cu Technic Launcher-ul. Avem noi un Technic Pack, adică am eu și o să zic lui Gabi. Da. O să vă placă. Hop, direct în op. Tu vezi ceea ce am făcut eu aici? Nu, pentru că nu sunt acasă. Păi, Acesta este un texture pack, dar am înțeles așa. Acela ai care texture pe cont, da? Poftim? Ai texture pe cont, Uitați aici, da? am găsit o mină. Alex, nu am cărbune. Cred că tocmai am găsit niște iron. Dar în cazul în care nu ai cărbune, degeaba. Da, unde era?
Băi, frate, băi, chestia asta e ca o fortăreață, bă. Nu, îmi pare rău, Gabi, dar chiar nu pot să tai tot copacul ăsta. Păi nu-l tăiam, boss. Arată belea. Ăla Băi, mare deci nu. am făcut așa ca o scară în el. Copacul e o scară până sus, unde mă urc pe frunze și stau și văd toată priveliștea, frate. Bine. Prea belea. Iau acum niște lemn ca să fac niște charcoal. Dar și să iei, ce tare arată de aici, să iei și niște cabol, mă. Ok. Vrei să mai facem ceva la casă? Vrei să facem altă casă? Nu, dar lasă că mă Am ocup schimb de de divă din cauza faptului că v-am spus că este un nou. Unul nou. Și eu nici nu știam că acest skin Gabi Boss, cum mă cheamă. Gabi Boss. Nici nu știam că există acest skin. Dar văd că uitați există. Bun, da, deci haideți să luăm niște. popele de artă, băiat. Da? Pam, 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 pam. M-am urcat acolo, nu mai vine niciun mub. Nu mai avem acasă cobblestone, mă? Stai că nu. Acum mai în casă. Stai că Nu mai acum avem mai. acasă, mă? Sau de ce mi-ai zis că iau un cobblestone? Deci, avem 3 bucăți de cabăl. Acolo, acolo. Păi cum se făcea charcoal? Am uitat. Bagi în furnace lemnul neprelucrat. Neprelucrat? Da, neprelucrat. Ah. Eu l-aveam prelucrat, mă. Și te mirai de ce naiba, nu? Da. Auzi, fac așa ca o chestie subterană unde îți fac o fermă de asta de plan, ca o plantație. Să pun eu seed-uri și de-astea, Subterană. Da, Vezi că casa noastră este făcută pe apă. Așa că ai da. Știu, dar sub noi ai văzut că e o fundație foarte bine făcută de mine. sand și de-astea. Da, e făcută de mine, n-ai de ce. O să vină noaptea și o să mă prindă pe drum și asta e, probabil pot să mor de câteva ori. Dar, don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Bun, am filmat deja 7 minutele. V-am ocupat din timpul dumneavoastră prețios 7 minutele. V-am luat 7 minutele din viață. Alex, filozof, ca întotdeauna. Deci nu-mi place româna, asta e. Da. La matematică să mă chem, cred, mai vorbim, dar nu la română. Ceva de genul, mai vorbim noi, mă, mai vorbim, dar nu la român. Da. A, da, văd că e făcută de tine. Adică vezi că e făcută de mine. A, nu credeam că e făcută de tine. N-am făcut de ceva bine sau ce? Ce? Nu, aici, la casă. Fundația asta nu credeam că ai făcut totul. Credeam că deja la mișto. Da, exact la mișto ziceam. Plus că și filmezi, Alex, de... Păi, cum mai știi? Don't worry, be happy. Oh, văd fac cărbune. Acum. Ne facem și două pickaxe-uri. Perfect. Auzi, bă, da, mai vii și tu acasă. Alex, eu am plecat, cum vrei să vin acasă, nebunit. Bine, hai să-ți mai zic ceva frumos. N-avem nimic de mâncare. Am eu de mâncare. Păi vino cu atunci. Da, să pierd mina, mai bine las. Să vedeți și voi. Mă scuzați. Îi se schimbă vocea. Da, bine, ce mină mare a fost. Dar las torțele ca să știu asta că m-am mai arătat pe chestia asta. Oh, și cât iron ratase. Bun, mai iau acest iron și voi opri acest video. Ne vom vedea imediat
Da, o mai facem câte ceva off camera.